În timpul unor lucrări de renovare la o anexă din afara penitenciarului Gherla a fost găsit în cursul zilei de astăzi un revolver care, după toate datele, este din timpul celui de-al doilea război mondial. Revolverul a fost găsit în zidărie, în timpul demolării unui zid și a fost predat reprezentanților Poliției Municipiului Gherla.